Înainte să înceapă videoul, vreau să fac și un mic anunț și anume să vă reamintesc că mă găsiți și pe Twitch, pe www.twitch.tv/miremi. Acolo vom face multe live-uri împreună, așa că ia-ți ceva de ronțăit, ia-ți ciocolata caldă, cafeaua sau ce vrei și alătură-te familiei pe Twitch, unde vom desena împreună și vom povesti foarte mult. Nu uita că poți să dai și un follow acolo și să pornești și clopoțelul, iar așa vei primi o notificare de fiecare dată când voi fi live. Hey people, eu sunt Miremi și mă bucur tare mult să fiu încă o dată alături de voi. În sfârșit, săptămâna trecută a fost mai absentă pentru că, sincer, nu m-am simțit foarte bine. Probabil astenia de primăvară, habar nu am, m-a durut capul aproape în fiecare zi și nu am putut face un video pentru YouTube. Nu că nu am putut, dar în loc să fac un video doar ca să fie făcut și ca să-mi bifez prezența pe săptămână pe YouTube, am preferat să nu fac nimic. În schimb, pentru astăzi am pregătit pentru voi un video foarte tare și interesant. Însă înainte ca să încep să vorbesc despre ce urmează în acest video, pentru că cu siguranță aș citi deja titlul acestui video, vreau să fac o atenționare, să pun un mare semn de exclamare. Prin acest video nu intenționez să vă jicnesc pe niciuna dintre voi. Nu intenționez să vă simțiți ofensate, nu intenționez să vă schimb stilul de viață, nu intenționez absolut nimic din toate aceste lucruri. Acest video este mai mult de fan și este un studiu de casă. Să vedem ce gândesc băieții, ce lucruri le plac sau, de fapt, în acest video vorbim despre lucrurile care nu le plac băieților și care nouă ne plac foarte mult. Nu la toate, dar mă includ și eu pentru că sunt chestii care și eu le folosesc sau le fac dintre lucrurile care băieților nu le plac. Bun? Am întrebat mai mulți băieți și lista a fost mult mai lungă. Eu am ales doar 10 dintre acele lucruri. Mi le-am și notat aici ca să fiu atentă, să nu omit niciunul. Și lucrurile care mi le-am notat a fost și lucrurile cele mai votate sau cele mai scrise de băieți. Așa că să începem, da? Băieților nu le plac fetele care poartă prea mult fond de ten. Și spre surprinderea mea, aceasta a fost una dintre acele lucruri care mi le-au scris aproape toți băieții. Da. Aproape toți. Cu excepția... aproape toți. Și am dedus, oarecum, că ei nu se referă la fond de ten doar la fondul de ten, ci practic se referă prin fond de ten la tot ce noi ne punem pe față. Și să fim serioase, trăim într-o perioadă în care avem acces la o grămadă de chestii prin care ne putem corecta micile defecte, cum ar fi primer, corector, anti-charcon, fond de ten, bronzer, multe. Bun? Ok, fetelor nu le plac fetele cu tenul prea încărcat. În alte cuvinte, nu le place că atunci când mergi să dai o îmbrățișare să-ți lași jumătate de față pe paltonul lui curat. Sau pe bluza lui albă. Sau neagră. Sau orice culoare. Băieților nu le plac fetele cu unghiile prea mari, în special ascuțite, și ca să fie culmea culmilor să fie și încărcate de o grămadă de chestii. Adică, practic, să ai o întreagă artă pe o unghie. Nu le plac. Deci, fetelor, dacă aveți unghiile mult prea lungi și mult prea ascuțite, nu vă zic să nu vi le faceți așa, dacă vă place, perfect, însă, băieților nu le plac. Cred că lor le plac, de fapt nu cred, băieților le plac fetele cu unghiile cât se poate de normale, nici tăiate prin în carne, nici exagerat de lungi, nici vopsite în mii de culori, le plac ceva normal, natural. Simplu. Simplu. 3. Băieților nu le plac sprâncenele tatuate. Și când zic tatuate, se referă la cele sprâncene super definite, super exacte, super corecte, adică sprâncenele de Instagram. Acestea pe care cu siguranță le-ați văzut toate dintre voi.
din cele perfecte. Poate ni le-am și dorit de multe ori. Nu, băieților le plac sprâncenele mai naturale. Să se vadă, omule, că ai puțin păr acolo și că nu este doar o dungă de culoare. Deci, în alte cuvinte, băieții încă se păstrează acolo într-un mediu mai simplu, mai natural. Băieților nu le plac pantalonii cu talie înaltă. Și ce drept e că aici mi-am pus și o semne de întrebări. Pentru că și eu port pantaloni cu talie înaltă. Ba mai mult, acum pe mine am o pereche de pantaloni cu talie înaltă. Așa că dacă cumva ești băiat și dacă nici ție nu-ți plac pantalonii cu talie înaltă, pentru că, da, într-adevăr, lista asta nu înseamnă că toți băieții, absolut toți băieții din întreaga lume gândesc așa, însă majoritatea, deci, dacă te afli prin acea majoritate care nu le plac pantalonii cu talie înaltă, lasă-mi spui de ce. Te rog, lasă-mi un comentariu și spune-mi de ce nu vă plac. Care chestia? Fetele prea bronzate, și anume, fetele de solar. Citesc cuvintele lor, da? Și să fim serioși. Se vede diferența între o fată care se bronzează natural de la soare, când are timp să meargă la piscină, la bronzat, la plajă, la whatever, și fetele care stau toată ziua la solar. Se vede o diferență mare pe care o observăm chiar și noi, fetele, da, ei băieții. Și aici nu cred că se referă la, nu știu, să nu fie bronzate deloc sau să, nu știu, dacă probabil ești într-o zonă, într-un oraș unde ai acces la plaje sau poate ai o piscină în fața blocului sau a casei și e logic să te bronzezi. Nu cred că la asta se referă. Eu cred că se referă la acel bronz exagerat. Pentru că în același timp nu le plac nici fetele cu tenul mult prea alb. Deci, o medie așa. Ceva între părul murdar. Băieților nu le plac fetele cu părul murdar. Și aici aș mai adăuga eu și cu unghiile murdare și cu urechile murdare. Și mi se pare normal, pentru că nici nouă fetelor nu le plac băieții murdari, nu? Și cu atât mai mult ei. Ei oricum gândesc puțin diferit față de noi. Și imaginați-vă așa un pic. Dacă ei ne văd cu părul murdar, oare ce în capul lor, în legătură cu alte zone și legătură cu cât de curate sunt acele zone? Cred că mă înțelegeți unde bat. Deci, igiena este foarte importantă, da. Igiena este pe primul loc. 8. Iegării și atât. Adică da, doar iegări. Adică nu le plac fetele care port iegări și cu un tricou scurt. Nu li se pare deloc atractiv. Dimpotrivă. Nu le plac fetele care port iegări și nu port ceva mai lung peste, care să acopere anumite zone. Mă înțelegeți, din nou. Și punctul ăsta cred că are legătură puțin cu punctul care urmează, și anume, nu le plac fetele care arată prea mult. Arată sau au prea mult decolteu sau o fustă mult prea scurtă. Deci nu, băieților nu le plac fetele de genul. Și vă spun și de ce. Pentru că, precum vă ziceam, ei au un mod diferit de a gândi. Și atunci când privesc un lucru, ei nu se opresc doar la acel lucru, ci încearcă să-și imaginează ce se ascunde în spatele acelui lucru. Însă, dacă noi fetele mergem și le dăm totul pe tavă, pentru ei ei nu mai simt nicio atracție, ei nu mai simt nici... Nu, lor le trebuie puțin mister. Deci, le trebuie să nu le arătăm totul, în alte cuvinte. Le trebuie să păstrăm acolo o margine, o margine în care ei să se gândească oare ce e, oare de ce, oare când, oare. Deci, mă înțelegeți? Și din nou, nu vreau să vă atac, îmbrăcați-vă cum vreți, dar eu spun doar ce cred ei. Bun. Și în ultimul rând, lipsa de identitate. Uh-huh. Și le dau dreptate aici. Pentru că dacă vedem pe internet că se poartă două codițe, ieșim pe stradă și toate fetele avem două codițe.
Dacă vedem că se poartă sigla lui Gucci așa mare pe tricou, ieșim pe stradă și toate avem sigla mare pe tricou. Se poartă acest coc? Toate fetele avem acest coc. Deci da, lipsește identitatea și aici sunt de acord. Așa că fetelor, de multe ori, și să fim sinceri, de multe ori purtăm anumite lucruri care se poartă, dar nu ne stă deloc bine. Arătăm, nici normal nu arătăm cu ele. Așa că, fetelor, fiți unice, fiți voi. Pentru că asta este un lucru foarte important. Fiți... prin asta demonstrăm că avem personalitate, prin unicitatea noastră, pentru că toate suntem unice și nu cred că suntem copii Xerox. Bun? Și vreau să închei cu un citat care mi l-a lăsat unul dintre băieți, care, sincer, mie mi-a dat puțin de gândit. O să las și imaginea undeva pe aici, dar o să încerc și să traduc nu foarte mult amu. Dacă femeile s-ar trezi mâine și s-ar da seama că lor chiar le place cum arată, gândește-te doar cât de multe industrii ar da faliment. Te las și pe tine cu întrebarea asta. Iar dacă ți-a plăcut acest video, aștept să-mi arăți acest lucru printr-un deget în sus și desigur să-l împarți și cu prietenii tăi. Nu uita că acest video a fost doar de fan, nu am încercat, din nou zic, să ofensez pe nimeni. Însă aștept comentariile voastre de orice fel, accept orice comentarii, fie că sunteți de acord cu ce am zis sau că nu sunteți de acord. Deci aștept comentariile voastre aici jos pe pagina mea de YouTube sau pe paginile mele de socializare. Linkurile le aveți pe undeva pe aici și desigur și jos în căsuța de descriere. Dacă ești nou pe aici și dacă e prima dată când vezi un conținut de al meu, să zic așa, te invit cu mare drag și cu mare căldură să te abonezi și să faci parte din mica noastră familie. Iar dacă vrei să mai vezi astfel de videouri, ba mai mult, să facem un video în care ne spunem părerea noastră de fată și ce ne place sau ce nu ne place de la băieți sau din ce poartă băieții, aștept să-mi spui asta tot printr-un comentariu. Asta a fost totul pentru azi, ne vedem în următorul videoblog. Bye, bye! And I didn't understand that you